Și vreau să vă spun că sunt foarte entuziasmat că sunt alături de voi aici în România. So here's kind of what I want to do. I just want to take a couple of minutes and introduce myself for those I haven't had a chance to meet before. Voi folosi câteva minute ca să mă prezint pentru cei care nu mă cunosc. That way you're not wondering who is this random guy up here talking. Și în felul ăsta nu să vă gândiți oare cine e băiatul ăsta aici în față care vorbește. And then second, I really want to dive in and share with you in the time that we have this evening everything I can to help you take your business to the next level. Și apoi aș vrea să folosesc timpul pe care îl avem la dispoziție pentru a intra cu adevărat în detaliu și a vă da câteva indicii despre cum am putea să ducem afacerea la un nou nivel. And I'm going to cover a lot. Și voi acoperi și voi furniza foarte multe informații. My goal is Obiectivul meu, when we leave this evening, când o să plecăm cu toții de aici, is there is no excuse in the room, să nu mai fie nicio scuză din partea nimănui din sală, and there's no way someone could say, I don't know what to do. și astfel încât nimeni să nu mai poată să spună eu nu știam ce am de făcut. I'm going to give you a very specific plan from tonight of exactly what to do. Eu am să vă ofer un plan foarte specific în această seară despre ceea ce trebuie să facem. What I would encourage is, and we may take a moment to do this, Ceea ce vă încurajez, și o să fie un moment, să luăm câteva secunde pentru acest lucru, I would highly encourage you, if you have a journal or a notepad, to take it out. aș vrea să, dacă aveți, să puteți să luați notițe pe ceva sau. And if you don't have a journal or a notepad, I would highly encourage you to ask someone for a sheet of paper and a pen that's next to you. Și dacă nu aveți direct, atunci să cereți cuiva o bucată de hârtie și un pix ca să vă ajute. My mentor in direct selling Mentorul meu în vânzările directe always said that every training you go to, every meeting that you go to, you want to have your journal with you to take notes. mi-a spus că la orice întâlnire, oriunde mergi, oricând, trebuie să ai la îndemână un bloc note sau ceva pe care să poți să-ți iei notițe. Here's why. Și vă spun și de ce. If we sit here tonight Dacă stăm în această seară and you listen to all the things that we cover, și veți asculta toate lucrurile pe care le vom discuta în această seară, you will leave tonight, veți pleca în această seară and on average, you're going to retain only 7% of what we cover. în principiu veți reține doar 7% din ce vom vorbi aici. If you take notes Dacă veți lua notițe, written out scris on the things that we cover, despre lucrurile pe care le vom discuta în această seară, studies show that, studiile arată că that the retention of the information you learn reținerea informațiilor pe care le veți primi will increase to 50 to 78% of information. va crește până la 50-78% din totalul de informații. So we're going to cover a lot. Deci o să acoperim foarte multe lucruri în această seară. And I want to make sure that you're able to retain as much as we can. Și vreau să fiu sigur că veți putea reține cât mai mult din ceea ce vă voi spune eu aici. Okay, very quickly, Foarte rapid. for those I haven't met. Pentru cei care nu m-au întâlnit, My name is Stephen Whitwell. numele meu este Stephen Whitwell. I serve as the Vice President of Field Development for Neolife in North America and Europe. Sunt Vice President pentru Field Development în America de Nord și Europa. I'm probably the newest person in this room to Neolife. Sunt poate cel mai proaspăt coleg din Neolife din această cameră. I will celebrate being a part of Neolife in January, and it'll be 3 years. Voi sărbători 3 ani de Neolife în ianuarie. But I've been in this industry, direct selling, Dar sunt în această industrie a vânzărilor directe for 14 years. de 14 ani. I've also been very fortunate over the last 14 years Am fost foarte norocos ca în acești 14 ani to have been with a couple of companies să mă alătur unui număr de companii where we saw incredible success and incredible growth.
Și am reușit să scoatem rezultate extraordinare, creștere foarte mare, rezultate foarte bune. And what I've learned Ceea ce am învățat is that for a company in direct selling este acel lucru că o companie din vânzări directe to experience this kind of growth. să experimenteze o astfel de creștere. And when I talk about, I'm talking 10 times the production of what we're currently doing today. To see 10 times growth. Ar trebui să aibă de 10 ori mai mare producția pe care o realizează în acest moment. There has to be certain ingredients in place. Trebuie să fie însă puse la punct anumite ingrediente. So before I jump into the training, Înainte de a intra în instruire, let me tell you about why I am personally very excited about Neo-Life and our future. vreau să vă spun în primul rând de ce sunt eu atât de entuziasmat legat de Neolife și de viitorul acestei companii. Is the reason I'm so excited about where we're going as a company is that I do believe we have all of the ingredients necessary for this hyper growth. Eu sunt foarte entuziasmat pentru că sunt convins că avem toate ingredientele pentru a realiza această creștere extraordinară. You know, when I look at the first ingredient that needs to be in place for a company to experience hyper growth in direct selling, când mă uit la primul ingredient care trebuie să aibă o companie pentru a crește cu adevărat foarte mult în această industrie, you have to have a world-class product that you bring to the market. trebuie să ai un produs de înaltă clasă pe care poți să-l propui pieței. My mentor taught me Mentorul meu m-a învățat that everything rises and falls in this business on the products. că totul se bazează pe produs în această industrie și totul poate crește sau poate scădea în funcție de acesta. And I was taught that the products are what fuel the opportunity. Pentru că produsele sunt cele care alimentează oportunitatea. I don't think I have to convince anyone in this room that we have world-class products. Nu trebuie să conving pe nimeni din această sală că avem cele mai bune produse. Avem produse de înaltă clasă. The second ingredient Al doilea ingredient that I believe has to be in place care trebuie să fie prezent is you have to have a demand for your products. trebuie să existe cerere pentru produsul tău. You can have the greatest products in the history of the world, Poți să ai cel mai bun produs din istoria lumii, but if there's no demand for those products, who cares? dar dacă nimeni nu are nevoie de el, cui pasă? Now, I can't speak for Romania, Eu poate nu pot să vorbesc despre România, but I can speak for the other places I've been in Europe, and I can definitely speak for North America. pot să vorbesc despre celelalte piețe în care am fost eu în Europa și cu siguranță pot să vorbesc de America de Nord. Is whole food nutritional supplements are in more demand today than they've ever been in the history of society. Suplimentele nutriționale bazate pe alimente naturale sunt la cele mai mari de astăzi decât au fost vreodată în istorie. All the studies show that the majority of people, even around the world now, use nutritional supplementation. Marea majoritate a populației lumii utilizează în acest moment această suplimentare. Which means there is absolute product demand for our products. Asta înseamnă că există o cerere extraordinară pentru produsele noastre. So we have world-class products. Avem produse de înaltă clasă. There is demand in the marketplace for those products. People want them. Există cerere pe piață, deci oamenii au nevoie de ele. The third ingredient that I think, Al treilea ingredient, in order to have hyper growth, ca să avem o creștere extraordinară, is your products have to go beyond just having a demand. trebuie ca produsul să depășească cererea. There has to be a great need for the products, a great need. Trebuie să existe o nevoie imensă pentru acel produs. I don't know about Romania. Nu știu în România, Tell me if it's very similar to North America, United States or not. nu știu dacă este la fel ca în Statele Unite. The United States, as a society, În Statele Unite, ca și societate, we are at the most unhealthy place
we have ever been as people in the history of our country. Suntem în cel mai nesănătos moment din punct de vedere al sănătății din istoria națiunii noastre. Is it very similar in Romania? Poate este la fel și în România. The vast majority of food that we consume in America is highly processed foods. Marea majoritate a alimentelor din Statele Unite pe care le consumăm sunt foarte procesate, full of sugars and all sorts of things that the body doesn't need a lot of. sunt pline de zahăruri și alte lucruri de care corpul efectiv nu are nevoie. And therefore, there are more chronic diseases and chronic illnesses and chronic health issues than ever before. De aceea sunt foarte multe cazuri de boli cronice care se dezvoltă și asta se întâmplă mai mult ca niciodată. The vast majority of people are overweight or obese where I am from. Marea majoritate a oamenilor sunt obezi și sau supraponderali, cel puțin de unde vin eu. So there is not just a demand for our products. Nu este doar o cerere pentru produsele noastre, There's a great need in the marketplace for these products. este cu adevărat o nevoie foarte mare de aceste produse pe piață. So you have world-class products. Deci avem produse în altă clasă, There is viable demand in the marketplace, este o cerere notabilă pentru aceste produse pe piață and there is a great need that people have. și este cu adevărat o nevoie tot mai mare de aceste produse. Second ingredient that you need, Cea de-a doua categorie de ingrediente de care ai nevoie, the next ingredient, is you have to have a strong owner and leader of your direct selling company. trebuie să ai o conducere foarte puternică a companiei tale de vânzări directe. And I will tell you this, I have never been more impressed with an owner and a leader than Jerry and Kendra Brassfield. Și pot să vă spun că am fost impresionat de ceea ce Jerry și Kendra reușesc să facă la conducerea acestei societăți. We have incredible leadership and ownership of our company. Avem atât leadership cât și proprietari ca ai acestei companii de excepție. Next piece, the next ingredient Următorul, cel de-a treia categorie de ingrediente, is you need a rewarding and fair opportunity for people to go build a business. trebuie să ai o oportunitate care te recompensează într-un mod egal pe toți cei care se apropie și doresc să-și construiască o afacere. But more importantly, you need a demand and a need in the marketplace for people to earn extra income. Și mai mult decât atât, ai nevoie de acea dorință a oamenilor de a-și completa câștigurile. Now, I can't speak for Romania, Nu știu exact cum e în România, so let me know if this is true. dar să-mi spuneți dacă este adevărat. But in the United States, În Statele Unite, people oamenii are in the worst personal financial situation they've ever been in their life. se regăsesc în cea mai proastă situație financiară pe care au avut-o vreodată în viața lor. Is that similar in Romania? Poate este la fel de adevărat și în România. More debt than ever, Mai multe datorii decât au avut vreodată, more stress than ever, mai mult stres ca niciodată, and just pressure to keep up with everyday cost of living. doar presiunea de a ține pasul cu costul vieții de zi cu zi. Cost of living in the United States is rising way faster than the increase, the rise of wages. Deci costul vieții în Statele Unite crește mult mai repede decât creșterea veniturilor. So there has to be a demand in the marketplace for people to need to earn more income. Deci trebuie să fie o necesitate în piață ca oamenii să aibă un venit mai mare. And it seems that that is the situation in Romania. Și se pare că și în România este aceeași situație. And then the last piece that you need Și cel de-al patrulea element, in today's world ingredient în lumea de astăzi, is you need a strong, stable, secure opportunity. ai nevoie de o oportunitate stabilă și securizată. With the rise of social media, Cu această creștere și dezvoltare a social media, Facebook, Instagram, TikTok, YouTube,
Oh yeah, that has to be translated. People are bombarded with content about an opportunity all day, every day. Oamenii sunt bombardați cu conținut în fiecare zi, în fiecare zi. Most of it is way more hype than it is actual can deliver. Multe din aceste informații sunt mult peste ceea ce poate asimila cineva. Deci, sau poate nu sunt adevărate în maniera în care sunt diferate. I believe at some point in the years to come, people are going to be tired of all this hype. Și cred că în anii ce vor urma, oamenii se vor sătura de acest volum imens de informații care le vine tăvălug. People are going to be tired about the next shiny object where they can make a few bucks. Nu o să mai fie așa de entuziasmați când o să vadă un obiect strălucitor în care ar putea să facă ceva bani. And people are going to look for a real opportunity that can deliver value over the long run and create a residual income. Și oamenii o să caute valori reale pe care să poată să-și construiască un venit rezidual pe termen lung. And we can absolutely deliver that at Neolife. Și noi putem să livrăm acest lucru prin intermediul Neolife. So why I'm excited De ce sunt entuziasmat? is because we have all of these ingredients in place. Pentru că noi avem toate ingredientele acestea la îndemână. I believe if you're here tonight, Dacă sunteți aici în această seară, you're sitting in a perfect position to take advantage of where the marketplace is. astăzi sunteți, dacă sunteți așezați în scaun, sunteți în poziția cea mai bună pentru a prinde această oportunitate. So you have world-class products. Aveți produse de înaltă clasă, You have a great demand for your products. există o cerere mare pentru produsele voastre, You've got a ton of people who need your products. aveți foarte mulți oameni care au nevoie de produsele voastre, You've got an incredible business opportunity that is real and not hype. aveți o oportunitate de dezvoltare care este cu adevărat reală și nu este falsă. You have a lot of people who need extra income and additional sources of income and need more money. Sunt foarte mulți oameni care au nevoie de un venit rezidual, un venit suplimentar și de mai mulți bani. And you're a part of a great company Și faceți parte dintr-o companie extraordinară, that is strong and stable and secure, care este puternică, stabilă și securizată, that is positioned to be here for the long run, care este poziționată să dezvolte pe termen lung with great ownership and leadership. și care au o conducere și un leadership de excepție. I say all of this to share. Am spus toate aceste lucruri. There is one ingredient that you have to have for you to grow this business. Și mai trebuie un ingredient pe care trebuie să-l aveți pentru a crește cu această activitate. And that ingredient is belief and confidence. Și acel ingredient este încredere și credință. You have to have belief and confidence Credință și încredere in what you have your hands on. în ceea ce aveți la îndemână. And you should have that. Și trebuie să aveți aceste. Now there's one thing, and here's the bad news. Mai este un lucru și aici este vestea mai proastă. This is the really bad news of Neolife. Asta e vestea proastă legată de Neolife. Just because we have world-class products, Doar pentru faptul că avem cele mai produse de cea mai înaltă clasă, just because there's a big need in the pentru marketplace, că este o nevoie mare pe piață de ele, just because we've got great owners in the brass fields, pentru că avem proprietari cum sunt cei în Pressfield, just because we've got a great business opportunity, pentru că avem o oportunitate de business extraordinară, all of that doesn't matter toate aceste lucruri nu contează. if you're not willing to go to work and put the hard work in that's needed to build it. Dacă nu vă apucați de treabă și să faceți această activitate în mod foarte serios. But I will tell you this, Dar pot să vă spun un lucru. it is worth it to put the hard work in to build a direct selling business. Chiar merită să punem cât mai mult efort pentru a dezvolta această afacere. This business is absolutely worth the hard work it takes to build it. Această activitate merită de plin tot efortul pe care veți depune în a o dezvolta.
So before I dive into my slides, Înainte de a merge și a vă prezenta slide-urile, I do want to do one thing. vreau să mai fac un lucru. My mentor taught me this right when I got started in direct selling. Mentorul meu m-a învățat când am intrat în vânzările directe. And he said, Steven, there's 10 traits that you must have to build a successful business. sunt 3 lucruri pe care trebuie să le faci ca să dezvolți o activitate de succes. If you can master these 10 traits, Dacă poți să devii maestru în aceste 3 aspecte, you can take this business to any level that you want. poți să-ți duci afacerea către orice nivel pe care ți l-ai dori. He said, trait number 1, Numărul 1. the first trait of a successful distributor in this business, Ceea ce definește un distribuitor de succes în această activitate, you have to be able to build and maintain relationships. trebuie să construiești și să menții relații. Să poți să construiești și să menții relații. He said, Stephen, this business is built on relationships. Această activitate este construită pe bază de relații. He said that we are not in network marketing. Nu suntem în network marketing. He did not like the term network marketing. Nu-i plăcea acest termen. He said we are not in multi-level marketing. Nu suntem nici în multilevel marketing. He said I don't like that. Nu-mi place nici asta. He said let me tell you what business I'm in. Vă spun eu în ce afacere suntem noi. He said I'm in relationship marketing. Eu sunt în marketingul bazat pe relații. And he said relationships come first. Relațiile sunt pe primul loc. The marketing comes second. Marketingul vine după aceea. He said if you will learn how to build and maintain strong, good, healthy relationships, Dacă vei reuși să construiești și să menții relații foarte puternice, you'll build the strongest business you could ever imagine. vei construi cea mai puternică afacere pe care poți să o imaginezi. He said if your business is built on strong relationships, your business is built on a strong foundation. Dacă vei avea relații puternice, toată afacerea ta va fi construită cu o fundație foarte puternică. It's like a concrete foundation that will not crack. Este o fundație din beton, ca și una din beton, care nu va ceda foarte ușor. But if you don't take the time Dar dacă nu vei aloca timp to build strong relationships, să construiești relații puternice, to really get to know people, să cunoști oamenii cu adevărat and to maintain these healthy relationships, și a menține aceste relații și a le menține la nivel sănătos, you're building your business on a foundation of sand. vei construi o afacere care are fundații din nisip. You're going to have to keep replacing people all the time. Va trebui să înlocuiești oamenii tot timpul. So he said the first trait of a successful distributor, Primul aspect pe care trebuie să-l aibă un distribuitor de succes, they take time să aloce timp, to build strong relationships. să construiască relații puternice. It's the glue of your business. Este ceea ce leagă întreaga voastră activitate. He said, Stephen, number 2. Numărul 2. The second trait is you have to have a strong work ethic. Trebuie să ai o etică de lucru foarte puternică. He said, you've got to be willing to roll up your sleeves, get in the trenches, and put the work in. Trebuie să fii cu adevărat acea persoană care suflecă mânecile și se pune la treabă direct. He said, let me tell you the greatest thing about this business. Să spun lucrul cel mai interesant legat de această afacere. The greatest thing about your business Cel mai interesant lucru legat de afacerea voastră is that you're your own boss. este că sunteți propriul vostru șef. It's the best. Este cel mai bine. You know why? Știți de ce? Pure freedom and flexibility. Pentru că aveți o flexibilitate și o libertate pură. You get to do this when you want. Faceți asta când aveți chef, You get to do it from where you want. de unde aveți chef, You can do it as much as you want. puteți să o faceți cât aveți chef You can do it as little as you want. sau cât mai puțin, You can do it with who you want. o faceți cu cine doriți. He said that's the best part about this business. Este cea mai frumoasă parte a acestei, cel mai frumos aspect al acestei activități. He said, you know what the worst part about building this business is? Știți care e partea cea mai puțin plăcută a acestei activități? You're your own boss. Că sunteți propriul vostru șef. Means nobody can make you do anything. Asta înseamnă că nimeni nu poate să te pună să faci ceva.
And for most people, Și pentru foarte mulți oameni, that's really hard. asta e cu adevărat o problemă. He said, you have to be willing to go to work every day and put yourself to work every day to build this business. Trebuie cu adevărat să ai acea voință să te pui la treabă în fiecare zi fără să aștepți ca cineva să te împingă de la spate. He said, you know, Valentine's not going to call you Valentin o să te sune and ask, hey, did you talk to 3 people today? și să te întrebe dacă ai vorbit cu 3 oameni astăzi. And if you say no, Și dacă vei răspunde nu, Valentine or myself, Valentin sau oricine altcineva, we can't say, oh, well, you're no longer with Neolife. We need your distributorship back. nu o să putem să spunem, nu mai ești cu Neolife, ne trebuie nivelul vostru de distribuție înapoi. We can't do that. Noi nu putem să facem acest lucru. If you talk to 3 people tomorrow, Dacă vorbiți cu 3 oameni mâine însă, it's because you made the decision to do that. va fi pentru că tu ai decis să faci acest lucru. If you don't talk to 3 people tomorrow, Dacă nu vei vorbi însă cu 3 oameni mâine, it's because you made that decision. este pentru că tu ai luat această decizie. So you have to be willing to put yourself to work. Deci trebuie cu adevărat să vă puneți la treabă. Number 3. Numărul 3. The third trait. Numărul 3. You have to be coachable and teachable. Trebuie să fiți o persoană deschisă, astfel încât să puteți fi instruiți și învățați. You got to be willing to listen to leaders, Trebuie să-i ascultați pe lideri, listen to others who've gone before you, să-i ascultați și să-i urmăriți pe cei care au făcut acest lucru înaintea voastră, take their advice, ascultați-le sfaturile and put it into practice. și puneți-le în practică. You want to be teachable. Trebuie să fiți deschiși spre a fi învățați. The worst mindset you can have in this business Cea mai rea atitudine pe care puteam mai is to think you've already learned everything. Cea mai rea atitudine pe care puteți avea în această activitate este aceea să credeți că știți tot și ați învățat tot. Number 4. Numărul 4. He said, you have to have a strong determination to be successful here. A strong determination. Trebuie să fii foarte determinat în a obține succesul. And he said, here's why you have to have determination. Și am să vă spun și de ce trebuie să fiți atât de determinați. Is because in order to be successful, Pentru că pentru a fi de succes, you have to be willing to overcome certain fears. trebuie să poți să fii în măsură să depășești anumite temeri, You have to be willing to overcome challenges and obstacles. să depășești anumite obstacole și provocări And you have to be willing to keep going through them. și să poți să treci cu ușurință prin ele. You know, you got to have the determination to overcome the fear, maybe the fear of talking to people. Trebuie să fii atât de determinat încât poate să-ți depășești teama de a vorbi cu oameni. I know people that would rather jump out of an airplane than to go talk to somebody about Neolife. Știu oameni care mai bine ar sări cu parașuta decât să vorbească cu alți oameni. But you got to have the determination that I don't like this, I'm scared of this, but I'm going to go do it anyway. Și chiar dacă îți vei spune, nu-mi place chestia asta, mi-e teamă de acest lucru, dar o să fac oricum, atunci ești o persoană determinată. Another fear you may have is the fear of rejection. O altă teamă pe care o poți avea este teama de a fi respins. What if someone says no? Dacă cineva va spune nu, What if someone says that they're not interested? dacă cineva va spune că nu e interesat, You have to be willing to face rejection in this business every day and keep moving forward. trebuie să fii capabil să accepti aceste respingeri zi de zi și cu toate acestea să mergi în continuare înainte. You then have to have the determination to overcome the fear of the opinions of others. Trebuie să ai determinarea a trece peste frica opiniilor celorlalți. I don't know about Romania, Nu știu eu în România, but direct selling in the United States does not have a great reputation. vânzările directe în Statele Unite nu au o reputație extraordinară. There's a stigma about doing this. Au un stigmat legat de aceste vânzări directe. And for a lot of people, Și pentru foarte mulți, they can never be successful in this business nu vor putea fi de succes în această activitate because they're so afraid of what other people are going to think about them because they're doing a business like this. pentru că se vor gândi la ce vor spune ceilalți când vor afla că fac o activitate de genul acesta. What's my brother going to think because I'm doing a direct selling business? Ce o să spună fratele meu când o să audă că m-am apucat de o activitate de vânzări directe? What are my coworkers going to think because I'm doing a direct selling business like Ce o this? să spune colegii de la muncă că m-am apucat de o activitate de vânzări directe? You have to have the determination to overcome that fear
and not care one bit about what other people think. Trebuie să aveți acea determinare și să vă pese nici când negru sub unghie de ceea ce gândesc ceilalți. You cannot let the opinions of others dictate what you do. Nu trebuie să lăsați opinia altora să dicteze ceea ce trebuie să faceți voi. The number one thing that holds people back, in my opinion, in building a successful business is the fear of what other people are going to think about them. Numărul 1 din ceea ce oprește oamenii în a avea succes în această activitate este pentru că se gândesc la ce o să gândească ceilalți despre ei. You got to have determination that you don't care. Trebuie să aveți determinarea de a spune nu-mi pasă. You know what you're building. You know why you're building it in Neolife. Știi ce construiești și știi de ce construiești alături de Neolife. And you got to keep moving. Și trebuie să mergi înainte. Then you got to have determination to overcome some challenges and obstacles. Și apoi trebuie să ai determinarea de a trece peste anumite obstacole și provocări. I don't know if this has ever happened to you, but it happens in North America. Nu știu dacă s-a întâmplat la voi, dar s-a întâmplat în Statele Unite. You get someone started on products, Cineva începe cu produsele and then they quit. și apoi se lasă. Has that ever happened? S-a întâmplat probabil și That aici. can be defeating. Asta ar putea să vă îngenuncheze. You got to have determination that you got to overcome that and go, I'm going to get the next person started on product. Trebuie să aveți determinarea să spuneți, ok, bine, merg la următoarea persoană care va începe cu produse. Has anyone ever had someone who got started and they wanted to build a business and they started building a business and they quit? Apoi sunt alții care încep activitatea, se apucă de activitate și apoi se lasă. You got to be able to overcome that and keep moving forward. Și peste aceasta trebuie să aveți determinarea de a trece peste acest aspect. Those are all Mergeți înainte. That's just part of our business. Asta este parte din această activitate. And you just got to keep moving forward. Și asta nu trebuie să faceți altceva decât să continuați să mergeți înainte. Number 5. Numărul 5. You have to have a sense of urgency about this business. Trebuie să aveți acel simț al chestiunilor foarte urgente în această activitate. What I've seen too many people have Foarte mulți oameni au, is a later mentality. Later mentality. foarte mulți oameni au și dezvoltă mentalitatea aceea las pe mai târziu. And it goes something like this. Și este ceva de genul acesta. Valentine, on Monday, I'm going to start building this business on Monday. Valentin, eu mă apuc de această activitate luni. Monday comes and goes. Luni trece. Well, Valentine, we're so close to the holidays, Christmas, the New Year's. No one wants to do anything during the holiday season. Este atât de aproape de aceste sărbători, vine Crăciunul, nimeni nu prea face mare lucru în perioada asta. January, the beginning of the year. Ianuarie, începutul noului an. I'll be the best distributor in all of Romania in January. Ia, să vezi tu, o să fii cel mai bun distribuitor din România începând cu ianuarie. Well, January comes. Ia, vine ianuarie. Well, I mean, Valentine, it's so cold outside. E atât de frig afară. And it gets dark at like 4 p.m. Și se întunecă deja de la ora 4. I mean, no one wants to do Neolife when it's so cold outside and when it gets dark at 4 p.m. Nimeni nu vrea să facă Neolife când se întunecă la ora 4 și este așa de frig afară. When spring comes Când vine însă primăvara and the weather's better și se îmbunătățește vremea and it gets a little bit lighter și se out, mai mărește și ziua, I'll be the next diamond o in să fiu Romania. următorul diamant din România. And then spring comes and goes. Vine Well, și vara, primăvara. you know, the kids are in school right now. Știi, acum copiii You sunt la got all the școală, kids' activities. toate activitățile astea When the kids get out of school, Dar când copiii termină școala, I'm gonna build this thing so big like you've never seen. o să construiești ceva atât de mare cum n-a văzut lumea. And the kids get out of school and it's summer. Și iată, se termină și vara și între copiii termină școala. Well, Valentine, I can't build the business right now. Ei, nu pot să construiesc chiar acum. The weather is Nu beautiful. avem o vreme atât de minunată. It's so nice E outside. atât de frumos afară. This is the summer. E vară. After summer, După vara asta, when we get to the fall, când vine watch toamna, out. fii atent, păzește. Listen, I've been doing this business for 14 years. Fac această activitate de 14 ani. 95% of people I talk to, 95% din oameni care am vorbit they tell me something like that. îmi povestesc ceva de genul acesta. Maybe 5% of people go, 5% poate and this is the 5% you want to be. și ăștia 5% ar trebui să-i aveți în They go, vedere. I don't care what the weather is. Nu prea îmi pasă ce vreme e afară. I don't care when it gets dark out. Nici nu mă interesează când se întunecă. I don't
care if it's holidays. Nu știu dacă este vacanță, I don't care if it's summer or nu mă spring or interesează fall. ce anotimp avem, I don't care if the kids are in school or out of school. nici nu mă interesează unde sunt copiii la școală sau nu. I'm going to build a business right now. Eu vreau să-mi construiesc o activitate acum. It's too important to my future to wait to build this business. I'm going to do it right now. Este prea important pentru viitorul meu, așa că mă apuc să construiesc acum. If you're waiting Dacă aștepți for the perfect time to build this business, pentru momentul perfect să începi să-ți construiești activitatea, you'll be waiting till we're all dead. o să aștepți până te duci. There is no perfect time to start building this business. Nu este un moment perfect pentru a începe o activitate de You genul have acesta. to stop procrastinating. Trebuie să începi să faci imediat. And you have to draw a line in the sand, Trebuie să tragi o linie and you gotta say, I'm just going to go do it. și o să spui, gata, de aici iau startul. I just want to give a couple more before I go to my slides that I think are important. Vă mai spun câteva care sunt la fel de importante până intrăm în slide-uri. Okay. Last one I want to give. Ultima pe care vreau să vă mai spun. No, two more. Două. Mai am două. First, the next one you get. Următoarea. You have to have a passionate, positive attitude to build this business. Trebuie să ai o atitudine pozitivă și foarte pasionată pentru a putea începe și a construi activitatea aceasta. I've never seen a positive business in Neo Life created by a negative person. N-am văzut o activitate pozitivă creată de o persoană negativă. People don't want to be around negative people. Oamenii nu prea vor să stea în preajma oamenilor care sunt negativi. Don't want to do it. Don't want to be around negative people. Nu vreau să stau lângă negativi. The right kind of people that you want in your business, Oamenii pe care i-ai dori în activitatea ta they're looking for passionate, positive people to follow. sunt cei pasionați și acei oameni foarte pozitivi pe care cu adevărat vrei să-i urmezi. You have to have a passionate, positive attitude about what we're doing. Trebuie să ai o atitudine pozitivă și foarte pasională legată de activitatea pe care vrei să o dezvolți. So, Deci, it's okay to go negative poți fi negativ ever so often. din când în când, But a couple of things. dar câteva lucruri. Don't ever let your team see you go negative. Dar chiar niciodată să nu lași echipa să vadă acele momente ale tale de negativitate. And don't ever let your prospects, the people around you, see you go negative. Și să nu lași nici pe cei din preajma ta să te vadă vreodată că ajungi în stări de negativism. There's one place to go negative to. Este un alt loc în care poți fi foarte negativ. Your upline leaders who are really strong above you. Sponsorii sau cei care sunt deasupra ta și care sunt foarte bine ancorați în business. Valentine and myself. Eu și cu Steven. And Valentine. Yes, me Yeah. and Steven. Yes. Is vice versa. If you need to vent, if you have to go negative for a moment, Dacă aveți un eveniment și sunteți negativ pentru un moment, always go up. mergeți întotdeauna deasupra. Don't share that with others. Nu împărtășiți lucrul acela negativ cu ceilalți. You got to stay positive Rămâneți pozitivi and passionate about what you're doing. și pasionați despre ceea ce faceți. Vorbiți cu cei de deasupra dacă este. And that's attractive. Și asta este atrage oamenii. And then the last trait I want to give, the last trait. Ultimul aspect pe care vreau să împărtășesc cu voi. My mentor taught me, Stephen, you can't limit yourself. Nu poți să devii o persoană limitată. And I see this happen so many times to people. They limit themselves. Și am văzut de foarte multe ori în oameni să își pun singuri limite. And I see too many people give reasons why they can't be successful in their life. Și foarte mulți oameni își oferă motive pentru a susține faptul că nu au succes în neolife. Oh, but I don't live in the right town. My town is too small. Nu stau în orașul potrivit, orașul meu e prea mic. And then other people say, oh, well, I can't be successful. The town I live in is too big. It's too busy. Nu prea pot să fiu de succes pentru că stau într-un oraș prea mare, e foarte ocupată lumea. I say, oh, well, I can't be successful because I'm too introverted. Nu prea pot să fiu de succes pentru că sunt introvertit.
I can't be successful. I'm too extroverted. Sau invers. No one takes me serious. Nimeni nu mă ia în serios. I can't. I'm too young. Sunt prea tânăr. Everyone my age isn't interested in this. Oricine de vârsta mea nu e interesat de astfel de activitate. I'm too old. Sunt prea bătrân. Everyone my age isn't interested in this. Oamenii de vârsta mea nu sunt interesați de astfel de activitate. And I can go on and on. Și tot așa, mă ținem. And I'm lovingly going to tell you, Și pot să vă spun cu mare drag, those are all just excuses că toate acestea sunt doar scuze you're telling yourself. pe care ți le spui singur. The truth is, Adevărul este că it doesn't matter where you live to build this nu business. contează unde trăiești ca să construiești o activitate de acest gen. It doesn't matter your education Nu background. contează nici ce educație ai. It does not matter your personality. Nu contează nici ce personalitate ai. Doesn't matter your age. Nu contează vârsta. None of that matters. Nimic din toate acestea nu contează. I have seen people with all different of those be successful. Dar am văzut oameni complet diferiți legate de toate acestea și care erau și sunt de succes. So don't limit yourself of what Așa you că nu can vă do. puneți limite singuri. So I spend a lot of time talking about those traits Am vorbit foarte mult despre aceste aspecte because my mentor taught me pentru că mentorul meu mi-a spus that 90% of building this business 95% din persoanele care construiesc această activitate is from the neck up. gândesc de la gât în sus. It's our mindset. Sunt ceea ce se află în mintea noastră. 90% of success here is having the right mindset and mentality. 95% oamenii de succes au o mentalitate corectă și pozitivă. 10% of success 10% din succes is learning the right skills. este să dobândești aptitudinile necesare. So now I want to dive into the skills. Acum o să mergem în aceste aptitudini să vedem care sunt. Since we just talked about the mindset. Pentru că până acum am vorbit despre atitudinea pe care ar trebui să o avem. Sorry, last one I'll have. Last trait. Încă un aspect. Ultimul. Let me add this one. You have to have a burning, hot purpose for why you want to do this. Burning hot. Trebuie să ai un obiectiv, un scop arzător ca să faci această activitate. I mean, what is it that you are so passionate about happening in your life? Ce ar putea să fie atât de pasional în viața ta? I mean, what is it that you are so disgusted with in your life? You're so disgusted with this Ce anume te dezgustă atât de mult în viața ta that something has to change. și dorești ca acel aspect să se schimbe. So you either have to identify one of two things. Trebuie să identifici două lucruri. What is the ultimate disgust you have in your life that you have to get rid of? Care este dezgustul maxim pe care îl găsești în viața ta și de care vrea să scapi? That disgust could be debt. You've got to get rid of it. It's debt. Trebuie să scapi, de exemplu, de datorii. Maybe it's a career or a job that you have. Poate cariera sau locul de muncă pe care îl ai. Maybe you have to tell your family no all the time because you can't afford something. Poate că trebuie să spui tot timpul familiei nu, pentru că nu ești în stare să realizezi ceva anume. And maybe someone has had to tell their kids for 3 years or 4 years or 5 years in a row, no, we can't go on a vacation. Sau poate ești nevoit să spui copiilor 3-4 ani la rând că nu poți să-i duci în vacanță. We can't afford it. Nu ne permite. And maybe that has boiled over for you a disgust. Și asta a fiert atât de tare în tine cât a creat un dezgust enorm. We're like, I'm not telling my kids one more year, no. Nu o să le mai spun copiilor mei un an următor, nu. I am going to go find some opportunity that's going to give us an income where I can say yes. Trebuie să găsesc o oportunitate care să-mi ofere posibilitatea de a spune da. Or you have to have some burning, hot purpose and passion for why you're doing this. Deci trebuie să aveți un scop foarte puternic și foarte arzător în interiorul vostru care să vă determine să faceți această activitate. Maybe it's not a disgust in your life, but you've got a burning, hot purpose for why you're going to build it. Poate nu este legat de un dezgust enorm pe care l-ai în viață, dar ai o dorință arzătoare de a realiza ceva pentru tine. The stronger your purpose, Cu cât este mai puternic acest scop, the more action you will take. cu atât vei avea mai multe acțiuni îndreptate în a-l realiza. See, if you don't have a really, really strong purpose, Dacă nu ai un scop cu adevărat
foarte puternic. What that means Înseamnă că is that you're comfortable and content with where you are in life. înseamnă că te simți confortabil și mulțumit de locul pe care îl deții în acest moment în viața ta. And if you're comfortable and content, Dacă ești confortabil, te simți confortabil și mulțumit, you're not going to take a lot of action. nu o să prea faci mari acțiuni. And this business Iar această activitate is all about taking action. este bazată exclusiv prin a acționa permanent. So before you leave tonight, Deci înainte de a pleca din această seară, din această cameră, or before this weekend ends, sau până se termine acest weekend, adică mâine, find your purpose that you're passionate about. găsiți această dorință arzătoare, această pasiune Find a purpose you're finally willing to go fight for. și găsiți acel motiv care să vă pună să vă puneți pe la treabă și să faceți acțiunile necesare. Okay, now let's dive into the skills. Haideți să mergem la aptitudinea. I believe you do 3 things in building this business. Cred că trebuie să facem 3 lucruri în a construi această activitate. Building this business comes down to doing 3 things over and over and over again. Pentru a construi această activitate ai nevoie să faci 3 lucruri mereu și mereu. The first major skill you have to have Cea mai bună aptitudine pe care ar trebui să o ai, să o dobândești cel puțin, to build this business pentru a construi această activitate, is recruiting. este sponsorizarea. This is getting people started on product Asta să-i ajutăm pe oameni să înceapă cu produsele and getting people started in the opportunity. sau cu oportunitatea. The first skill. Asta este prima aptitudine pe care trebuie să o dobândim. It's something that you will do every day Ceva pe care va trebui să-l faceți în fiecare zi, of your Neo-Life journey. pe tot parcursul activității voastre Neolife. And there's 2 parts to this. Și sunt 2 aspecte aici. It's one, you personally recruiting is very important. Ceea ce tu sponsorizezi personal este crucial, este important. But second, Dar al doilea aspect, you have to teach and train your team how to go get other people started. trebuie să-ți instruiești echipa de cum să reușească să facă astfel încât să înceapă oameni noi. Okay, so the first part of building your business Prima parte a construirii activității is adding people to your business. este să aduci oamenii în activitatea ta. Second, Al doilea, once you've added people to your business, după ce ai adus pe acești oameni în activitatea ta, and while you're adding more and more people to the și business, pe măsură ce tot aduci oameni noi în activitatea ta, the second part is supporting those people you've gotten started. este aceea de a-i susține pe acei oameni care au început alături de tine. It's making sure all the people that are using product are happy and getting results. Trebuie să fii sigur că toți oamenii care au început cu produsele trebuie să se simtă bine și să fie mulțumiți și să aibă rezultate. So every day, you'll be spending time supporting people within your business. În fiecare zi va trebui să susții toți acei oameni care au venit alături de tine în activitate. And making sure they're having a great experience with the products. Și să fii sigur că au o experiență minunată cu produsele. And then the third step Și al treilea aspect of building this business în a construi această activitate is you'll identify a few people este aceea de a identifica acele câteva persoane who want to build a business with you. care vor să construiască activitatea alături de tine. And you have to develop them Și trebuie să-i dezvolți into leaders. în a deveni lideri. So this business, your Neo-Life business, Această activitate a voastră Neolife is going to be made up of a ton of people va fi construită din foarte multe persoane, with the vast majority of them marea majoritate dintre acelea just using product. vor folosi doar produsul. Maybe a small amount of those product users will share products with a few people. Foarte puțin din acei oameni care, poate foarte puțin din acei oameni care utilizează produsul vor împărtăși și cu alte persoane. Your job is just to support all of those, people. Treaba voastră este să susțineți toți acești oameni. But in all of those people that you have, Dar din toată acea majoritate, acea masă de oameni pe care îi ai alături, there hopefully will be a few people you can identify trebuie să identifici câteva din persoanele
who want to go build a business. care vor cu adevărat să construiască o activitate. When you find them, Când îi găsești, identify them, îi ai identificat or recruit them, sau i-ai sponsorizat, then your job is you got to develop them. după care trebuie să te ocupi să îi dezvolți. And you got to teach and train them Trebuie să îi înveți și să îi pregătești, îi instruiești, exactly what to do. să știi exact ce au de făcut. So every day, Deci în fiecare zi you should ask yourself this question. trebuie să spui această întrebare. What am I doing what am I doing in my business to grow number one? Ce fac eu în activitatea mea pentru a acționa la punctul numărul 1, sponsorizare? What am I doing what's my strategy in my business to make sure number 2 is happening? Care e strategia activității mele să fiu sigur că pot susține toți acele persoane care vin alături de mine? And then what am I doing to develop leaders? Și cu ce fac efectiv ca să pot dezvolta lideri în echipa mea? So I'll come back to that in a second. O să revin asupra acestor aspecte imediat. Now, what are the action steps that we take personally and teach our team to recruit? Care sunt pașii pe care trebuie să-i facem noi personal și îi instruim pe cei din echipă să-i facă la rândul lor? I think there's 3 action steps we take every day Sunt 3 acțiuni pe care le facem în fiecare zi in order to recruit. pentru a putea să sponsorizăm pe cineva. Number 1 is creating conversations with people. Numărul 1 este să creăm conversații cu oameni. We are in a word of mouth marketing business. Suntem într-o lume a business-ului din gură în gură. Neo Life is all about talking to people, creating conversations, and sharing what you're doing. Neolife este businessul prin care facem prezentare, împărtășim verbal diverse aspecte ale activității. How do people find out about Neo Life? Cum află oamenii de Neolife? For the most part, Marea majoritate is they have a conversation with someone who Poate- shares it with them. poate a avut o conversație cu cineva care a împărtășit acest aspect cu ei. So, 2 things. 2 lucruri. First, 1. you want to be having conversations with people every day. Trebuie să ai conversații cu oamenii în fiecare zi. Second, Al doilea, you need to teach your team how to have conversations with people. trebuie să-ți instruiești echipa de cum să aibă, să pună la punct, să se întâmple aceste conversații. And we'll come back to that. Și o să revenim asupra acestui aspect. Second, Al doilea aspect, al doilea lucru, a doua acțiune, the vast majority of people you have conversations with marea majoritate a oamenilor cu care ai avut conversații are not going to say yes to Neo Life right away. nu vor spune da pentru Neolife imediat. Nu vor spune. So the second action step is we have to constantly be following up with people A doua acțiune pe care trebuie să o faci este să urmărim constant oamenii that we've talked to cu care am vorbit deja, to see if something has changed. să vedem dacă s-a schimbat ceva în atitudine sau în circumstanțele lor. One of the biggest mistakes that I see people make in building this business Una din greșelile cele mai mari pe care le văd că se întâmplă la oamenii care construiesc această activitate, and I've seen so many distributors quit because of this. și cred că foarte mulți distribuitori se lasă tocmai din acest motiv, They get started ei încep. and they get really excited about building this business. Sunt entuziasmați să-și construiască o astfel de activitate, They make a list of names fac lista aceea de nume and they go talk to 100 people. și încep să vorbească cu 100 de oameni. And 100 people tell them, no, not right now, Și 100 de oameni să le spună nu, nu acum, let me think about nu mai it, gândesc, no, let me talk to my spouse. trebuie să vorbesc cu soția. You've heard all of it, right? Ați auzit toate chestiile astea, nu? So they go talk to 100 people. Merg la 100, vorbesc cu 100 de oameni, They have virtually zero success. au succes zero, They rip up their sheet of paper of their list. rup toate hârtiile cu listele de nume, They throw it in the trash. aruncă la gunoi And they go, Neo Life doesn't work. și spun, Neolife nu funcționează. I tried Neo Life, it didn't work. Am încercat Neolife, nu funcționează. No, Nu? Neo Life works. Neolife funcționează. You just didn't work the business correctly. Nu ai folosit și n-ai făcut această activitate corect. You only did half the part. Ai văzut doar jumătate din ceea ce se întâmplă de fapt. You did half the job. Ai făcut jumătate din treabă. You didn't do the second half. N-ai făcut cealaltă jumătate.
It would be like me building this chair, Este cum aș construi eu scaunul ăsta, and I put 2 legs on the stool, pun două picioare and I set the chair down, și ai pun scaunul jos and it falls și over. bineînțeles că se va răsturna. And then I blame the chair. Și dau vina pe scaun. Well, the chair doesn't work. Băi, scaunul ăsta nu prea stă ca lumea. No, No. you only did half the job. Ai pus doar două picioare, tu. For this chair to work, it has to have 4 Ca legs. scaunul ăsta stea bine, ar trebui să aibă 4 picioare. You only did the first part. Ai făcut doar prima parte. The second part of this business A doua parte a acestei activități, is if you go talk to 100 people, dacă vorbești cu 100 de oameni, you got to have the commitment to follow up with all of those people. trebuie să fii determinat să urmărești acele persoane. Because of the 100, Pentru că dintr-o 100, the vast majority who do get started marea majoritate a celor care încep won't get started until you've talked to them 2, 3, 4, 5 times. nu vor începe decât după ce vorbești cu ei de 2, 3, 4, 5 ori. So you've got to be following up with people all the time. Deci trebuie să aveți grijă să fiți alături de oameni, să-i urmăriți mai tot timpul. And then third, Și al treilea acțiune, I believe people need more credibility for them to get excited about Neolife. cred că oamenii au nevoie de mai multă credibilitate pentru a deveni entuziaști în legătură cu Neolife. To create a really loyal customer. Și să creezi un client cu adevărat fidel. To create a business builder that wants to go build. Un personaj care vrea să-și construiască cu adevărat activitatea. We have to increase their level of credibility they see in Neolife. Trebuie să creștem nivelul acela de credibilitate pe care îl văd în Neolife. Where do people get credibility? De unde scot oameni? De unde văd oamenii? De unde obțin acea credibilitate? I believe at an event. Cred că la evenimente. It's where they get to go and they get to hear stories of other people who've had success. Ascultă istoria altor persoane la acele evenimente. They hear a bunch of stories of people who've had great results on the products. Vor auzi rezultatele unor persoane care au obținut succes și au avut rezultate cu adevărat foarte bune în produsele, de exemplu. And they sit in the audience Și stau acolo pe scaun, în auditoriu, and they go, wow, și spun, those products must really work. măi, produsele astea poate chiar funcționează. Listen to all these stories. Auzi toate istoriile astea. These products must really work. Cu adevărat, produsele acestea pot funcționa. Then you have all these people share their story of how they built a business and earn an income. Apoi o să auzi alte istorii legate de persoanele, de modalitatea în care persoanele și-au construit un venit. And they start to think, wow, Păi, maybe this opportunity is legitimate. poate chiar această oportunitate este legitimă. Maybe this opportunity will work. Poate va fi și utilă pentru mine. Then they hear about the company Apoi aud despre companie and the SAB și de Comitetul de Consultanță Științifică and the science behind the și de product știința din spatele and all produselor of these și things. toate aceste aspecte. They leave that event Și pleacă de la acel eveniment, and their level of confidence iar încrederea lor in Neolife legată de Neolife is way higher than it was before. este mult mai înaltă decât a fost la început. So the 3 action steps you take every day Cele 3 acțiuni pe care ar trebui să le facem fiecare zi, is we create conversations. creezi conversații, We follow up with people that we've talked to. apoi ai grijă de oameni cu care ai vorbit And then we have events și that apoi we invite people to. trebuie să ai evenimente unde să invităm acele persoane. And we do this over and over and over Și again. facem acest ciclu permanent. We go start a conversation with someone. Începem o conversație cu cineva, We share Neolife with them. împărtășim Neolife cu ei, They say yes or no. ei spun da sau nu, We follow up with them. îi urmărim, avem grijă de ei, They say yes or no. iar spun da sau nu, We invite them to the event. îi invităm la eveniment. They come or they don't come. Ei vin la eveniment sau nu vin la eveniment? And we just keep doing this over and Și over. facem acest lucru constant. Okay, now, perfect. We're doing great. Perfect. Acum, I want to talk you through something that you've probably never seen before. But when I walk through this, I know it's not in the proper language, it's okay. But when I walk through this, I think you'll have so much more clarity about your business and exactly what to do than ever before. pe măsură ce vom trece printre aceste aspecte pe care probabil nu le-ați mai văzut până acum, o să aveți claritate și veți înțelege mult mai bine pașii pe care ar trebui să-i urmați în a dezvolta propria voastră activitate. Okay. I call this Numesc aceasta your business funnel.
este funnel-ul vostru de business, este locul care adună oameni noi și introduc și apropie în business-ul vostru. Are y'all familiar when I say funnel, like the word funnel? Înțelegeți cât de cât ce înseamnă funnel? Funnel este o pârnie deschisă. It has a wide opening at the top. Este foarte deschisă în partea de sus. And it gets smaller as the funnel goes down. Și apoi It has a little bitty tip at the bottom. diametrul se îngustează până rămâne unul foarte mic în partea de jos. Okay, so I call this Eu numesc acest lucru, your business funnel. funnel-ul vostru de business, pârnia voastră de business. I promise you, Vă if promit. you understand this Vă promit, dacă veți înțelege acest aspect by the end of tonight, până la sfârșitul acestei seri, you will have so much clarity of exactly what to do starting tomorrow. vă va fi foarte clar ce aveți de făcut începând de mâine. One of the things that I think is a big mistake Unul din lucrurile care consider că reprezintă o greșeală foarte mare is we treat everybody the exact same in our business. pentru că este faptul că îi tratăm pe toți în același mod în această activitate. And we talk to everybody the exact same. Și vorbim cu toată lumea în același fel. And we assume everybody has the same goal or need or purpose. Și credem că toată lumea are aceleași nevoi sau scop sau dorințe. But if you will start to break your business up into these 6 categories, Dacă însă veți împărți activitatea voastră în aceste 6 categorii, if you'll break your business up and you will break all the people up in your business, și dacă veți împărți toți oamenii din activitatea voastră and you put them into one of these categories, și veți pune în una din aceste categorii and then you start working with them și apoi veți începe să lucrați cu ei, based on the category they're in, bazat pe categoria în care se regăsesc, your results will improve drastically. rezultatele voastre vor crește semnificativ. So let me start. Haideți să începem. At the very top of the funnel, Chiar deasupra, în partea superioară a acestui funnel, a acestei pârnii, which is the largest part of the funnel, care este partea cea mai deschisă, cea mai mare a acestui funnel sau pârnii, which means that's where the most amount of people are, asta înseamnă că acolo se găsește marea majoritate a oamenilor care purtăm conversații, is a category called leads. este o categorie care înseamnă legături, posibili oameni cu care vom putea lucra. So let me say this. A lead is different than a prospect. Deci, o persoană cu care probabil am putea lucra este diferit de o persoană care este pregătită de a lucra alături de noi. And let me explain. Și am să vă explic acest lucru. A lead, let me define what a lead is. Să vă spun ce înseamnă de fapt această persoană care ar putea fi dispusă să lucreze cu noi. A lead is somebody Este who cineva has no awareness and no interest in Neolife. Este cineva care habar nu are și nu are niciun fel de interes legat de Neolife. In Bucharest here, În București aici, 98 to 99% of people 98-99% din oameni are a lead. sunt în această categorie a persoanelor cu care am putea probabil să lucrăm. What I mean by that is they have no awareness of who we are. Deci habar n-am cine suntem noi. And since they have no awareness, Și cum nu știu acest lucru, they have no interest. nu au nici măcar un interes. How can you have interest in something you don't even know Cum exists? să ai interes în ceva în care tu nici măcar nu știi că există? That's a lead. Asta înseamnă o persoană care ar fi posibil în a lucra cu. It's not a prospect. Nu este unul care este pregătit să lucreze cu noi. With a lead, you will have one-way communication. Cu o astfel de persoană ai o comunicare într-o singură direcție. It's you reaching out to them. Tu te duci către ei. And you have one goal when you reach out to a lead. Și ai un singur obiectiv când te apropii de o astfel de persoană. Your goal is not to get them signed up. Nu este acela de a înscrie. Your goal is not to get them started on products. Nici măcar să înceapă cu produsele. You have one goal when you reach out to a lead. Ai un singur scop când te apropii de o astfel de persoană. It's just to get their attention Trebuie doar să le atragi atenția
and to try to pique their interest. și să recreșteți puțin nivelul de interes. The goal of a lead is to take someone who has no interest and no awareness about Neo-Life. Ideea este ca de apropii de o persoană care habar nu are că există Neolife și nu are niciun interes legat de Neolife, It's to reach out to them să-l ajungi lângă el and try to get some degree of interest și să-i creezi un anume nivel de interes, so they maybe want to learn a little bit more. astfel încât să dorească să afle ceva mai mult decât știu în acel moment, adică nimic. When you reach out to a lead, Când te apropii de o astfel de persoană, one of two things is going to happen. unul din două lucruri se vor întâmpla. The first thing that could happen Primul lucru care se poate întâmpla, is you reach out to the lead, ajungi la acea persoană, you have a conversation, ai o conversație cu acea persoană, you may share your story, îi împărtășești istoria ta, you may share a little bit about Neo-Life, îi spui câte ceva despre Neolife, you may even sample them a product, who poate îi knows? dai un sample de produs And the first thing that could happen și primul lucru care se poate întâmpla, is they go, not interested. Nu sunt interesat. Not for me. Nu e pentru mine. No, thank you. Nu, mulțumesc. That's okay. E în regulă. They go into my follow-up bucket. Ei intră în acel grup de persoane cu care ar trebui să păstrez totuși legătura. I reach out to that lead. Mă mai apropii de acea persoană. They weren't interested. They go to my follow-up bucket. Dacă vor deveni interesați, îi scot din acel grup. The second thing that could happen with a lead, Al doilea lucru care se poate întâmpla cu astfel de persoană, you reach out, te întâlnești, you share a little bit, împărtășești puțin and they are interested. și par să fie interesați. So then what happens Ce se întâmplă is that lead este faptul că acea persoană cu care am putea să lucrăm drops down one level in the funnel. coboară un nivel în acea pârnie, în acel funnel al nostru. And that lead goes from being a lead to a prospect. Și se transformă într-o persoană interesată cât de cât să lucreze cu noi și se numește prospect. Not all leads are going to become a prospect. Nu toți vor deveni prospects sau persoane care sunt interesate să lucreze cu noi. So, Deci, the best situation is if a lead has some amount of interest, then they're going to become a prospect. Deci dacă o persoană care ar fi posibil să lucreze cu noi capătă un pic de intenție de a lucra alături de noi, se coboară un nivel și ajunge o persoană probabil cu care am putea să lucrăm. Prospect. Let me give you the definition of a prospect. Să vă dau și definiția unui prospect. A prospect is someone who has interest in Neo-Life. Prospectul este acea persoană care capătă un interes legat de Neolife. They could have a little bit of interest, Au un interes relativ mic, or they could have a big, strong interest in Neo-Life, sau poate să fie unul foarte mare și foarte puternic în Neolife. or anywhere in between. Sau oriunde între aceste două extreme. The difference between a lead and a prospect Diferența între cele două categorii is with the prospect, este aceea că prospectul you're going to have a two-way communication. vei avea posibilitatea de a comunica în ambele direcții. They're going to ask questions about Neo-Life, you're going to answer questions, you're going to share a little bit about Neo-Life, so on. You're going to ask them questions. Vei primi și vei pune întrebări, va trebui să răspunzi legat câte ceva să dai câteva informații legate de Neolife. So with a prospect, you're going to share more about Neo-Life. Cu un prospect, cu o persoană de acest gen, vei împărtăși ceva mai mult legat de Neolife. And that prospect will probably have questions. Și acea persoană probabil va avea și întrebări. You're going to try to help answer those questions. Va trebui să fii pregătit să răspunzi la acele întrebări. Second, Al doilea, you're going to ask the prospect questions. vei pune tu întrebări acelei persoane. What are their goals? What are Care their sunt needs? What are their wants? Ce își doresc? Ce urmăresc de fapt? And you're going to position Neo-Life as the solution to their wants and needs. Și vei încerca să poziționezi Neolife ca și soluție la nevoile lor. So the goal when working with a prospect Obiectivul când lucrăm cu un prospect is to identify the need, the want, or the desire they have. Este acela de a identifica nevoia, dorința sau scopul And position Neo-Life as the solution. și să poziționăm Neolife ca o soluție a acestora.
One of two things are going to happen with a prospect. One of two. Două lucruri se pot întâmpla cu un astfel de personaj. They're going to say, not interested. Nu mă interesează. Thank you for meeting with me. Mulțumesc că te-ai întâlnit cu mine. Not what I need. Nu este exact ceea ce vreau eu. And that's okay. Și este din nou ok. They go into my follow-up bucket. Merg din nou în grupul acela de persoane cu care trebuie să păstrezi legătura, de follow-up. The second thing that can happen with a prospect Al doilea lucru care se poate întâmpla cu un prospect is they see Neolife as the solution for them. ei descoperă totuși că Neolife ar putea fi soluția pentru ei. And they're then going to drop down in the funnel Și coboară în pâlnia mea, în funnel-ul meu, to one of these two next buckets. în unul din aceste două categorii care urmează. First, Unu, is they go from a prospect to wanting to be a customer. din prospect devin un client. They just want to use the products. Vor doar să probeze produsele și să le utilizeze. This is where the majority of prospects go. Este marea majoritate a oamenilor sfârșesc aici. They go from a prospect to a customer. Devin clienți. I don't want to build a business. I just want to use the products. Nu mă interesează să construiesc nimic, nicio activitate, vreau să folosesc produsul. So what you do with a customer Ce faci cu un astfel de personaj? is you have one goal. Ai un singur scop. Get them started on products Să-i ajut să înceapă cu produsul and get them great results. și ajută-i să obțină rezultate extraordinare legate de acesta. How do you create a really great customer? Cum creezi un client fantastic? By getting them really great results. Să-l faci să simtă și să obțină rezultate extraordinare. Also, how do you get a customer to want to become a business builder? Cum să faci ca un client să devină un constructor de activitate? You get them really great results. Trebuie să-l faci să aibă niște rezultate extraordinare. No one's going to start a business Nimeni nu începe o activitate sharing products părtășind produse that didn't work for them. care nu au lucrat bine pentru ei, So, care nu au rezultat. one of three things is going to happen to you. Oh, by the way, here's the biggest mistake we make with customers. Iată cea mai mare greșeală pe care o facem cu clienții. We get someone started as a customer, and we think, okay, they're done. They are locked in right here to this part of the funnel. They're a customer, and they'll always be a customer. Gata, i-am categorisit, gata, i-am prins. Acum sunt clienți, consumă produsul, o să-i țin aici clienți pentru vecie. Just because someone's a customer, I never stop thinking about how I can move them down the funnel. Chiar dacă aveți clienți care consumă produsul, nu trebuie să mă opresc niciodată din a găsi soluția cum să-i mișc mai în jos în partea mea de funnel, de acest tunel. Your goal Pentru că obiectivul vostru este is to move as many people as far down the funnel as you possibly să can. duceți cât mai multe persoane în josul acestei pârnii. So a customer, one of three things can happen with a customer. 3 lucruri se pot întâmpla cu un client. Number one, Numărul 1, they get started on products, încep cu produsul, they use them for a little bit, îl folosesc puțin and they quit using products. și renunță să mai folosească produsul. That's okay. E în regulă. That happens. Nu se întâmplă. I put them in my follow-up bucket. Îl bag în coșul acela de persoane pe care trebuie să păstrezi legătura. They're an inactive customer. Dacă sunt clienți care nu sunt activi, I'll still check in with them every so often. Maybe they'll want to get back on product. mă mai contactez din când în când, poate vrea să se întoarcă în a folosi produsele. It's just a side tip. Don't let any of this get you. If I got a lead who says no, Dacă am o persoană cu care aș putea să lucrez și spune nu, doesn't bother me. nu mă deranjează prea tare. It's part of the system. E parte din sistem. They just go in my follow-up bucket. Deci se duc acolo, în grupul acela de persoane care păstrez legătura. If I get a prospect who says no, Dacă am un prospect care spune nu, doesn't matter. nu contează. Put him in my follow-up bucket. Îl bag și pe ăsta tot acolo, în acel grup de persoane care ar trebui să păstrez legătura. I feel the exact same when a prospect says no or when a prospect says yes. Mă simt la fel, fie că acel personaj îmi spune nu sau îmi spune da. They're both just part of the process. Sunt parte din procesul care se întâmplă. The first thing that happens to a customer, Primul lucru care se întâmplă unui client, they use products for a little bit folosează produsul pentru puțină vreme and then they quit. și renunță. Put them in your follow-up Îl bucket băgăm în acel grup de persoane care păstrăm legătura to reach out to them every so often. și cu care vom încerca să păstrăm legătura cât de des se poate. The second thing Al doilea lucru, that can happen to a customer al doilea lucru care se întâmplă unui client, is they just stay a customer forever and they use product
for years and years and years and decades and decades. Rămân client pentru totdeauna și vor folosi produsul zeci de ani. And they never want to share Neolife. Și nu vor dori să împărtășească Neolife. Great. Perfect. That's awesome. Minunat. You know what I'm going to do? Știi ce voi face? I'm going to love on that customer. O să-l iubesc pe acel client And I'm going to support them. și o să-l susțin cât de mult pot. Great. The third thing that can happen to a customer Al treilea lucru care se poate întâmpla cu un client is because they got results on products, a avut rezultate cu produsul and because I kept sharing more about what Neolife has to offer with them. și pentru că tot împărtășesc cât de multe lucruri poate să le ofere Neolife, Even though they were just a customer, chiar dacă au fost un client, I always invited them to the events. întotdeauna îi voi invita la evenimente. I always shared that, oh, by the way, there's an incredible business that's attached to the products if you're ever interested. Le voi spune, chiar să știi, este și o activitate extraordinară, un business care este atașat de aceste produse. Because I showed them what's possible. Pentru că dacă le arăt The third thing that ceea can ce este happen posibil, is that a customer al treilea lucru care se poate întâmpla este ca un client decides, you know what? I want to now start sharing Neolife and building a business. spune, știi ce? Chiar vreau să mă apuc să împărtășesc această activitate. So then that customer drops down to the next bucket, which is a distributor. Astfel că acel client coboară un nivel mai jos și devine distribuitor. Here's what a distributor is. Aici este distribuitorul. A true distributor, not just a distributor with a discount. That's a customer. Un adevărat distribuitor, nu distribuitorul care se folosește doar de discounturi de distribuitor, este un client. If I have a distributor Dacă am un distribuitor who's only a distributor to get a discount on the products, care s-a făcut distribuitor doar ca să-și ia discountul la produs, they're in my customer bucket. este în grupul meu de clienți. They're just a customer with a bigger discount. Este un client cu un discount mai mare. What I'm talking about right here is a true distributor. Ce vorbesc aici este pentru un distribuitor adevărat. This is someone who wants to distribute the products. Ăsta este un personaj care vrea să distribuie produsul. So when I get a distributor, Când ajung la distribuitor, this category, această categorie, I have one goal. am un singur scop. I want to help them earn income. Să-i ajut să aibă un venit, să câștige ceva. A distributor right here, Un distribuitor aici, in this category, în această categorie, they just want to earn a little bit of income. ei vor să aibă un câștig cât de mic. Maybe they want to share Neolife enough to get their own products paid for. Poate că vor să împărtășească Neolife cât să îi plătim pentru a-și cumpăra singur produsele de care au nevoie. Maybe they want to build a business to make enough money to pay for 1 or 2 bills a year. Sau poate vor să construiască activitate care să-i ajute să plătească vreo 2-3 facturi pe an. So with this distributor, Cu acest distribuitor, my goal obiectivul meu is to help them start earning income. este să-i ajut să aibă un venit. And I want to also, while I'm helping this distributor start to earn income, Pe măsură ce îl ajut pe acest distribuitor să aibă un venit, I want them to also see the bigger picture. vreau să vadă și imaginea mare. That Neolife is bigger than just getting your own products paid for. E că Neolife este ceva mult mai mare decât a-ți oferi un venit care să-ți acopere necesitățile tale legate de produs. This is a business that can change their life financially. Este o activitate care poate să-ți schimbe viața din punct de vedere financiar. Again, don't make the mistake Nu faceți greșeala. that if you have a distributor Dacă aveți un distribuitor who just wants to earn a little bit of income, care vrea doar un venit cât de cât mic, we think that we are done sharing Neolife with them. să credem că pentru noi misiunea de a împărtăși Neolife cu ei s-a încheiat. Even with distributors on my team, I still want to expose them to what's possible here. Chiar și distribuitorii în echipa mea vreau să le expun cât mai mult din ceea ce este posibil I want them to să see poată the fi bigger realizat. picture. Vreau să vadă acea imagine măreață a unei activități. So when you have a distributor, one of 4 things is going to happen in your business with a distributor. Când aveți un distribuitor, 4 lucruri se pot întâmpla. One of 4. One, first, Primul, they completely quit Neolife. să lasă complet de Neolife. They stop using products Nu mai folosesc produsul and they stop building a business. și nu mai construiesc activitatea. That's okay. E în regulă. I just put them in my follow-up bucket. Îl pun în cei cu care te păstrezi legătura. No big deal. Nici o chestie deosebită. You know, they didn't die.
N-am murit, nici eu, nici el. They just stopped using products. Nu And mai they, au, and they just stopped building the business. nu mai construiesc, nu mai folosesc produsul, nicio pagubă aici. There's been worse crises in the world than that. Sunt crize mult mai mari în lume decât chestia asta. The first thing that happens is they just quit. Primul lucru care se întâmplă, renunță. No big deal. Nicio problemă. I put them in my follow-up bucket Îi pun în acel grup de persoane care păstrez legătura, to stay in touch. doar să menținem legătura. Okay, next. The Următor. second thing that could happen Al doilea lucru care se poate întâmpla, is the distributor tries building a business distribuitorul încearcă să construiască activitatea and they end up stop building the business, și sfârșesc prin a înceta de a mai construi activitatea, but they still love the products and they remain a product user. dar cu toate acestea iubesc produsul și continuă să folosească produsul. They just go back up here in my funnel. Then Yes. now they're in this category. Ei se mută un nivel mai sus în grupul meu, devin un client. I'm going to help them. If they decide to stop building the business Dacă nu mai doresc să construiască activitatea, o să-i ajut să and they just become a product user, și doar vor folosi produsul, I will love them o să iubesc la fel de mult and I'll make sure they get great support on the products. și să mă asigur că vor avea în susținerea mea în ceea ce privește total, în ceea ce privește produsul și consumul de produse. The third thing that can happen Al treilea lucru care se poate întâmpla, is the distributor never gets a big vision distribuitorul nu reușește să aibă o viziune foarte mare. and they just stay a distributor for Sure. their journey. Ei rămân la nivel de distribuitor pe întregul parcurs în Neolife. They build this business very, very part-time Ei construiesc activitatea asta mai mult part-time, ca un hobby, and they put just enough time into this to be able to earn a small income. și aloc atât de puțin timp cât să aibă un venit foarte mic. And that's okay too. Și asta este în I'll regulă. help them. Then the fourth thing Al patrulea lucru, is the distributor, distribuitorul, because you kept exposing them to the bigger picture of what's possible, pentru că tot i-a expus ceea ce se poate realiza, they see, wow, de îi spun, Neolife is bigger than just making a little bit of money. Neolife este mult mai mult decât să faci rost de ceva bani în plus. This could change our family's life forever. Ar putea să ne schimbe viața de familie pentru totdeauna. And they become a builder. Și atunci devin constructori. A builder is somebody Constructorul este cineva who wants to build a team, build an organization. care vrea să-și construiască o echipă, să facă o organizație. They want to grow a large income. Sunt persoane care vor să aibă un venit foarte mare. A builder wants to help other people be distributors. Un constructor vrea să ajute alte persoane să devină distribuitori. And one of four things happens with a builder. 4 lucruri se pot întâmpla și cu acest constructor. They just quit. Să lasă. Okay, they go in my follow-up bucket. Merg iarăși în grupul cu care trebuie să păstrezi legătura. Next is again, they stop building the business and they just become a product user. Ei se opresc din a construi activitatea și rămân însă fideli produsului. That's okay. Nici o problemă. I'll just help them be great product users. Îi mut acolo, în grupul de consumatori. Well, there's 5 things actually. Third, Al treilea, they decide, you know what? I'm not willing to put the time, effort, and energy in to build the business. știi care e treaba? Nu o să pun chiar atât de mult timp în a construi și de a aloca acestei activități. I'm not willing to put that time into this. Nu prea am chef să aloc atât de mult timp acestei activități And they go back to just being a distributor. și se întorc la nivel de distribuitor. Fourth, Al patrulea lucru care se poate întâmpla, they stay active as a builder. rămâne activ ca și constructori, They're recruiting distributors. recrutează noi distribuitori, They're getting customers, au clienți and they're building an income. și construiesc și un venit semnificativ. Or fifth, they become a leader. Sau punctul 5, devin lideri. A leader Un is lider the ultimate level in Neolife. este ultimul nivel în Neolife. You see the biggest picture possible. Vezi viziunea măreață a acestei activități. You see that this is not only an incredible income and an incredible business. Nu este doar o afacere incredibilă și un venit incredibil pe care poți să-l obții. You see that you could build a legacy changing business Vezi că poți să construiești o activitate care poate rămâne urmașilor, that changes your life, care schimbă viața ta your kids' life, și a copiilor tăi. and you build a legacy. Și creezi astfel o moștenire. A leader is somebody
Un lider este cineva who creates other builders and leaders. care creează alți constructori și lideri. So, here's the ultimate goal. Asta este obiectivul final. Is every lead you talk to Indiferent cu ce persoană vorbești, becomes a leader. să încerci să-i aduci la nivelul de lider. That's not going to happen. Nu se va întâmpla acest lucru, clar, evident. If you have 1,000 leads, Dacă vei avea 1000 de persoane care posibil ar putea să fie alături de tine, you may get lucky to have a couple of hundred prospects. poate vei avea câteva sute de prospecți. If you've got a couple of hundred prospects, Dacă vei avea câteva sute de prospecți, if you could get 50 of them to be a customer or distributor, that'd be great. dacă măcar 50 ar deveni clienți sau distribuitori, ar fi extraordinar. So let's say you got 50 to 100 customers or distributors. Poate vei avea 50-100 de clienți sau distribuitori. Out of those 50 to 100 customers and distributors, Deci ai 50-100 de clienți sau distribuitori. if you could get, 2, 3, 4, 5 builders would be incredible. Dacă vei avea până la 5 constructori, ar fi incredibil. And if one Și became a leader, dacă măcar unul devine lider, now we're talking. abia atunci vorbim. That's why it's a funnel. Asta este funnel-ul, asta este pâlnia. But your goal to work your business is here. Let me tell you the goal. You need to go break your business up into these categories. Ar trebui să vă uitați, să vă analizați propria activitate și să vă încadrați oamenii în aceste categorii. You need to have a list Trebuie să aveți o listă of all of your leads. cu toate persoanele care posibil ar putea să lucreze cu voi. Who are all the people you need to reach out to? Sunt persoane cu care ar trebui să luați legătura. You need a prospecting list. Aveți nevoie de o listă cu prospecți. It's a separate list. Este o listă separată. These are people that you're talking to Sunt oameni cu care vorbești and following up with who are interested. și cu care păstrezi legătura și care sunt interesați. You need to have a customer list Ar trebui să ai o listă cu clienții, of all of your customers. toți clienții. Who do you need to follow up with to make sure they're getting results on Cu products? cine ar trebui să ai legătură ca să vezi dacă au rezultate cu produsul. Who was using products but now they're not using products that you need to follow up with? Cine folosea produsele și acum nu mai folosește produsele și cu care ar trebui să păstrezi legătura. Who are my customers that I need to share the opportunity with? Care sunt clienții cu care aș putea să împărtășesc oportunitatea? You need a list of all of your distributors. Trebuie să ai o listă cu toți distribuitorii tăi. Who are my distributors I need to follow up with Care sunt distribuitorii cu care ar trebui să păstrezi legătura. to make sure they're having a good experience? Să fiu sigur că vor avea o experiență excelentă. Who are the distributors on my list that I need to make sure that I encourage them that they can do more than what they're currently doing? Care sunt acei distribuitori care aș putea să-i încurajez că pot să facă mult mai mult decât reușesc să facă în acest moment. So now you know, when you break your business up through the funnel, Iar acum când îți segmentezi activitatea pe baza acestui funnel, acestei pâlnii, you know where everybody is in your business. vei ști că pe unde se situează toți oamenii în activitatea ta, You know the purpose of why you're talking to them and why you're following up with them. vei ști motivul pentru care vorbești cu ei și de ce păstrezi legătura cu ei And you know the purpose of what their next step could be. și vei ști și motivul care poate determina să facă următorul pas. Because the goal is just to try to work people through the funnel. Pentru că obiectivul este acela de a purta oamenii prin acest funnel. And I'll say this. Și pot să vă spun acest lucru. This can happen very fast Se poate întâmpla foarte rapid or it can happen very slow. sau foarte încet. And it's not up to you. Și nu depinde de voi. I know someone who went from a lead to a builder in 1 hour. Știu pe cineva care a devenit o posibilă persoană care să fie alături de mine la un constructor, a devenit într-o oră. Literally 1 hour. Într-o oră Reached out to them. M-am întâlnit cu el, shared a little bit to see if they were interested. am spus puțin, am împărtășit câte ceva să văd dacă are interes. They were interested, so we started talking on the phone. Au prezentat interes, am început să vorbim la telefon. They were asking questions. Au început să pună întrebări. I was answering. Eu răspundeam. I was asking them questions Eu puneam întrebări to learn about their needs. ca să aflu care le sunt nevoile. During that conversation, Pe parcursul acelei conversații, they said,
I want to get started on products, Vreau să încep cu produsele and I want to partner with you to build this business. și vreau să fiu partener cu tine să construiesc activitatea asta. We got online. Am fost online, ne-am We pus signed them up online, as a distributor. ne-am înregistrat ca distribuitor, Got their order placed. le-am primit și am primit și comanda. As soon as we placed their order, Imediat ce au lăsat comanda, we met for another 30 minutes, ne-am mai întâlnit pentru 30 de minute and I walked them through their specific plan of what they're going to do now. și am trecut în revistă planul specific de ce ar trebui să facă în continuare. We scheduled their very first event they were going to have in their home for a week later. Am programat următorul eveniment care se va întâmpla în casa lor peste o săptămână. We made a list of all the people they're going to reach out to. Am pus pe listă numele persoanelor pe care le vom invita. All of this happened in about an hour. Tot acest curs s-a întâmplat într-o oră. So someone can go from a lead to a builder Cineva poate să devină dintr-o persoană, dintr-un lead la builder in one meeting. într-o oră, într-o singură întâlnire. Or, Sau, I also know this has happened și știu și often. asta, că se întâmplă foarte des, Someone goes from a lead cineva pornește în acel nivel de lead to a builder la builder over 10 years. în 10 ani. They're a lead, Sunt persoane care ar putea lucra, they say no, spun nu, you keep following up with them, eu mai păstrez legătura cu ei, they keep watching you. tot timpul vă urmăresc, se uită la voi, văd ce faceți. A year later, Un an mai târziu, they are interested, zic și ei că sunt interesați, you have a conversation, ai o conversație, they go, oh, I don't want to build a business, but I just want to use products. nu vreau să construiesc nimic, dar dăm niște So produse, They get started on products, așa că încep cu produsele, they use products for 3 le years, folosesc timp de 3 ani, you keep following up with them and supporting tu them. tot mai ai grijă de ei, îi susții Finally, they go, hey, Steven, și până la urmă spune, băi, Steven, you know how you kept mentioning that you could earn income with Neolife? mi-ai spus la un moment dat că se pot câștiga și niște bani cu Neolife? My husband lost his job. Bă, soțul meu tocmai și-a pierdut locul de muncă. We need some income. Avem nevoie de niște bani. They go from a customer to a distributor and builder. Trece de la client la distribuitor, la constructor. So this can take a long time or a little bit of time. Tot acest ciclu poate să dureze foarte mult sau foarte puțin. But guys, this is your business. Dar asta este activitatea voastră. Asta este. Every day, În fiecare zi you just work your funnel. trebuie să lucrați, să treceți oamenii prin acest funnel. Know where people are in your funnel. Know where people are in the Să funnel. știți unde vă sunt oamenii localizați pe aceste segmente de funnel. Work with them based on that Să lucrați cu ei pe baza a ceea ce s-am spus aici and help them follow through și să-i down. ajutați să coboare tot mai jos. Now I want to give you a quick Mai system. sus numai. A quick system Vă mai dau un sistem foarte rapid for you and your team. pentru voi și echipa voastră. An idea O idee, as we're wrapping up. pe măsură ce închidem. One of the companies I worked with, O companie la care am lucrat, I was there for 9 years. am lucrat în acea companie timp de 9 ani. This was almost a $1 billion direct selling company. Era o companie de $1 miliard. My last 6 years that I was there, Ultimii 6 ani ai mei acolo, this one gentleman un domn, was the #1 overall distributor for the company globally for 6 straight years. a fost o persoană care a fost numărul 1 dintre toți distribuitorii la nivel global și asta a menținut poziția timp de 6 ani. 6 straight years, he and his team finished as the #1 distributorship in the company. El și echipa lui au fost mereu numărul 1 în întreaga companie la nivel global timp de 6 ani. This was his entire system. Asta a fost întregul lui sistem. On Sunday night. Sunday night. Duminică noapte. He would go to his office in his Mergea la house. birou, He would sit down at his desk. se așeza la birou, He would pull out a sheet of paper lua o bucată de hârtie and he would write down 25 names. și scria 25 de nume. Those names Acele nume came from his funnel. proveneau din acest funnel al lui. 70 to 80% 70 la 80%
of the 25 din names cele 25 de nume were leads or prospects. erau persoane care ar putea lucra sau prospecți. 20 or 30% 20-30% were people already a part of his business he needed to follow up with. erau parte din activitatea lui și trebuia să păstreze legătura cu ei. So on Sunday night, he made a list of 25 names. Avea duminică noaptea o listă cu 25 de nume. Monday through Friday, De luni până vineri, he would not let the week end until he had communicated with every single person off that list. nu aștepta să vină weekendul până când nu lua legătura cu fiecare persoană din acea listă. So that week would end. Până când se termina următoarea săptămână. The next Sunday night, Următoarea duminică noapte, he'd put his kids to bed. îi punea pe copii la culcare, He'd go back to his home office. se ducea la biroul lui de acasă, He'd sit down at his desk. se așeza la birou, He'd pull out a brand new sheet of paper. lua o altă bucată de hârtie He would put a whole fresh list of 25 names. și punea o listă proaspătă de 25 de nume. Monday through Friday. Luni până vineri, He would not let the weekend until he had communicated with and talked to all 25 people off that list. nu aștepta să vină weekendul până nu vorbea cu fiecare persoană din acea listă. That week would end. Atunci începea weekendul. Sunday night, Duminică noapte, he'd go back to his office, mergea din nou la birou, sit at his desk, iar se așeza la birou, pull out a fresh sheet of paper, altă hârtie albă, 25 more names. 25 de nume noi. He did this A făcut asta every single week, în fiecare săptămână, 52 weeks a year, 52 de săptămâni pe an, and he did it when I was there for 7 straight years. timp de 7 ani consecutiv. All he taught his team to do, Tot ce învăța echipa lui să facă echipa lui, his entire system, întregul lui sistem, was the list of 25 names. era acea listă de 25 de nume. He taught his team to do the exact same thing. Și a învățat pe cei din echipă să facă exact același lucru And within a billion-dollar company, și într-o companie mii de miliarde, for 6 straight years, timp de 6 ani la rând, him and his team el și echipa lui were number 1 in recruiting, au fost numărul 1 în recrutare, number 1 in new volume growth, numărul 1 în creștere de volum, number 1 in rank advancements, numărul 1 în creștere la nivel and number 1 in overall volume growth. și numărul 1 în creștere per total. That was all he did. Asta era tot ce a făcut. He taught and trained his team I-a învățat pe cei din echipă how to make that list să facă o listă de 25 de nume and how to reach out. și să vorbească cu acele persoane. And that was the system of duplication. Și asta era sistemul de duplicare al lui. So I want to end with this. Vreau să sfârșesc spunându-vă acesta. I would love for us to plan a virtual Zoom meeting Mi-ar face plăcere să organizăm o întâlnire de Zoom just for you guys pentru voi, so we can go even deeper ca să intrăm și mai în detaliu în aceste aspecte, into a few other topics as well. pe lângă alte subiecte pe care le avem. Because the next step for this, the next step, Pentru că următorul pas, if you can master 4 things, dacă reușiți să fiți maestri în câteva lucruri, creating and working a list, să creezi și să lucrezi cu o listă de nume. you don't have to do what that guy did. Come up with your own system for creating and working a list every week. Nu trebuie să faceți ce a făcut acel om, dar poate Number one. faceți un sistem să creați o listă de nume și să-i urmăriți. Numărul 1. If you can master this, Dacă reușiți să stăpâniți acest aspect if you can start breaking your business up into the funnel, și apoi să segmentați afacerea pe and you can master working the funnel, și să învățați să lucrați cu oamenii, să-i coborâți pe acest funnel. third, Al treilea lucru. if you can focus you and your team Dacă reușești să te focalizezi tu și echipa ta on these things right here every day, pe aceste aspecte și să le faci în fiecare zi, creating să conversations, creezi conversații, following up with people, să ai grijă să stai lângă oameni, inviting to events să for credibility, inviți la evenimente pentru a crea credibilitate. Dacă aceste lucruri, the only piece that's left singurul aspect care lipsește și mai trebuie adăugat is learning how to develop leaders. este să învățăm cum să dezvoltăm lideri.
and I'm going to host a Zoom. We'll plan this și o să planificăm un Zoom specifically on what to do to develop leaders Spe- in your teams. special pentru a învăța cum să dezvoltăm lideri în echipa ta. But I'll tell you right now, Și vă spun de acum, if you're not recruiting, dacă nu recrutezi, if you're not having dacă conversations, nu ai conversații, if you're not following up, dacă nu urmărești, if you're not hosting and inviting people to events, dacă nu inviți oameni la evenimente, if you're not working your funnel, dacă nu lucrezi pe acest sistem de funnel, and if you're not working a list of names, dacă nu-ți creezi liste de nume, there's no foundation to build leaders. nu ai fundația pentru a crea noi lideri. This is the foundation of your business Asta este fundația activității voastre, that then you can go build leaders from. pe baza căreia veți construi lideri foarte puternici. You all are amazing. They're amazing. Sunt foarte multe lucruri. And second, Da? I said they're amazing. They're amazing. Da? Sunt foarte multe lucruri. Sunteți minunați. You all are amazing. Sunteți minunați. And second, I want to say this. Și al doilea, aș vrea să vă spun acest lucru. You've got incredible support Aveți suport total and leadership și conducere with Valentine. cu Steven. No, Valentine. No, the truth is, Adevărul este că I've worked with a lot of people in direct selling. am lucrat cu foarte mulți oameni în vânzările directe. I've been in 4 different companies Am fost în 4 companii, over 14 years. 14 ani. You work with a lot of people. Am lucrat cu foarte mulți oameni. I'm a very, very tough judge Sunt un judecător foarte dur of people that work in the corporate environment in direct selling. legat de oamenii care lucrează în partea corporatistă a unei societăți. Here's why I'm such a tough judge. Și vă spun de ce sunt un judecător foarte dur. Your livelihood depends on this company. Pentru că ceea ce faceți, ce vă doriți să faceți voi depinde de această companie. For some of you, this business will put food on the table for your family. Pentru mulți dintre voi această activitate va pune mâncare pe masă. And I take this business super serious. Și eu consider această activitate și o iau într-o manieră extrem de serioasă. And I've met way too many people Și am întâlnit foarte mulți oameni who work for a direct selling company care lucrează în companii de vânzări directe and they just see it as another job. și o consideră doar ca o muncă ca oricare alta. And they don't understand Și nu înțeleg the responsibility we have corporately responsabilitatea pe care noi care suntem cei în partea de corporație to make this the greatest opportunity for you possible. să facem ca aceasta să devină cea mai grozavă oportunitate pe care o aveți la dispoziție. So it takes a lot for me to trust someone Deci, pentru mine este foarte greu să am încredere în cineva, on the corporate side. mai ales în partea aceasta de corporatiști. I will tell you this. Pot să vă spun acest lucru. I personally Eu personal have the utmost respect, cred foarte mult și am un respect deosebit, trust, încredere and admiration și admirație for Valentine. He pours his heart and soul into this company. Am pus suflet în companie And I know, like myself, all he wants to do is to see you succeed. și ceea ce ne dorim și eu și toți ceilalți este ca voi să aveți succes. So you have incredible support here locally in Romania. Deci aveți o susținere extraordinară aici în România And I believe if we can come together as a group in here, și dacă noi ne adunăm ca și grup împreună cu tot, there is no reason why nu există niciun motiv Romania cannot be ca România să nu fie the largest neo-life country in all of Europe. să fie cea mai mare companie neolife din întreaga Europa. You all could be the standard setters. Voi puteți fi aceia care stabiliți standarde de Leading succes the charge. și să conduceți. So thank you all for being here De tonight. aceea vă mulțumesc foarte mult I'm tuturor done. că ați fost prezenți aici.